Da, motor. Ne aflăm în Caransebeș. Ah, mă, ce Caransebeș. Hai să prindem locuri pe vapor. Am catargul. Unde e catargul? Ăsta, nici, stâncul ăsta. Păi ăsta nu e catargul, asta e o barieră, îi dau drumul în jos? Motor. No. Ziceți ceva. Ridică-te, du-te la 3 metri de el. Na, motor, amu, ziceți ceva. Mai departe un pic. Zi o poezie. Ne-a zăpăcit. Ne-a luat cât pe o masă, cu fiș. Na, stai, mă filmez să apar și eu în ea. Salut! Suntem în... Da, și răspunsul ești răspunsul.